Hristos a înviat. Nu știu de ce fratele Costea m-a luat prin surprindere. Credeam că va fi o poezie, o cântare, un psalm. Dar se vede că ploaia a venit cu moleșeala, că cam se simte astăzi moleșeala. Copii, haideți să vă binecuvântăm în numele Domnului, vă lăsăm să mergeți la școala duminicală, să fiți ascultători. Astăzi, la școala duminicală, va fi familia Bostănică, la grupa mare cel puțin, și Domnul să binecuvinteze pe fratele Igor, pe sora Ina și pe copii. Și Domnul să ne binecuvinteze și pe noi, grupa mare, mai mare, și Domnul să ne vorbească din cuvântul Său. Pentru ca Domnul să ne vorbească din cuvântul Său, trebuie să avem inima deschisă pentru Domnul. Vreau să citesc din Noul Testament, din Epistola Apostolului Pavel către Tesaloniceni, 2 versete din capitolul 1, ultimele 2 versete din capitolul 1. Și să ne dea Domnul răbdare, putere și să ne țină treji ca să putem să învățăm, să luăm aminte. Știți, noi deseori folosim, mai ales atunci când mâncăm și mâncăm bine, spunem acum trebuie un somn bun. Dar când afară plouă, spunem ce poți să faci afară? Nu faci nimic, te duci în casă și tragi un somn. Și pentru că suntem obișnuiți când plouă să ne mai odihnim prin casă, acum s-ar putea să vrem să ne odihnim. De aceea zic, Doamne, dă-ne răbdare și putere ca să ne putem concentra la cuvântul lui Dumnezeu. Deci 1 Tesaloniceni, capitolul 1, versetul 9. Căci ei înșiși istorisesc ce primire ne-ați făcut și cum de la idole v-ați întors la Dumnezeu, ca să slujiți Dumnezeului celui viu și adevărat și să așteptați din ceruri pe Fiul Său pe care l-a înviat din morți, pe Iisus, care ne izbăvește de mânia viitoare. Amin. Împreună cu fratele Veceslav, cu fratele Igor, cu sora Neșoara, ieri a fost și Tania, noi am fost la congresul Uniunii Bisericilor Penticostale. Și ce mi-a plăcut, multe lucruri am învățat și mi-au plăcut, dar un lucru care mi-a atras cumva atenția a fost forma prin care se salutau frații care ieșeau să vorbească cu noi, cei care ascultam, și se adresau cu expresia dragă biserică. Și acesta, îmi plăcea salutul acesta, dragă biserică, dragă biserică. Noi folosim de obicei dragi frați, surori, pace, frați și surori, iubiți prieteni. E bine să conștientizăm că dincolo de frați și surori suntem biserică, iar biserica este a Lui, a Domnului. Și biserica, dacă o numim instituție, să fie cum a fi, dar biserica aceasta care e a Domnului, e mireasa Domnului, știm noi din Scriptură. Și mireasa Domnului, mireasa lui Iisus, se pregătește pentru nuntă. Dacă noi credem Noul Testament și ceea ce este scris în Noul Testament, atunci ar trebui să subînțelegem, dincolo de întâlnirea noastră de azi, un eveniment nou, o întâlnire nouă în care biserica se pregătește de nuntă. Biserica se pregătește să se întâlnească cu mirele. Iată despre aceasta vreau să vorbim astăzi, cât ne dă Domnul putere să înțelegem, despre pregătirea de întâlnire.
De obicei, uneori, rare ori, mă întreabă cineva cum se numește predica, dar fratele Samuel m-a întrebat azi cum se numește predica, frate Oleg, și am spus că predica se numește Așteptând venirea lui Isus. Deci mireasa așteaptă să vină mirele. Despre aceasta vorbim în dimineața aceasta. Așteptăm să vină Isus. Acum, am ales să citesc din 1 Tesaloniceni, deoarece în epistola aceasta se dezvoltă foarte mult adevăr despre venirea Domnului Isus. Apostolul Pavel vorbește, chiar iată începând cu capitolul 1, continuând până la 5, vorbește și dă învățătură despre venirea Domnului Isus, despre cum va fi, despre ce se va întâmpla cu cei morți, despre ce se va întâmpla cu cei vii. Și biserica din Tesaloniceni dezvolta sau vorbea des despre aceasta. Atât de des încât apostolul Pavel când le scrie, le spune că eu am fost în Macedonia și Ahaia, spune apostolul Pavel. Iar cei din Macedonia și Ahaia povestesc despre voi. Și Pavel zice ce povestesc ei. Ei povestesc despre voi că voi i-ați primit bine când au venit la voi în vizită. Și acolo la voi în vizită ei au înțeles că voi așteptați din ceruri pe Fiul Său Iisus pe care L-a înviat din morți și care ne izbăvește de mânia viitoare. Iată, frumoasă poveste răspândeau ei în jurul lor. Macedonia este în Europa. Oamenii din Macedonia, din Europa, povesteau despre cei din Tesalonic că ei așteaptă să vină Domnul Isus. Vorbeau despre cei din Tesalonic că ei își trăiesc viața în așa fel ca mânia lui Dumnezeu să nu vină peste ei. Frumoasă mărturisire. Acum, dacă noi, frați și surori, suntem biserica Domnului, m-ar interesa cumva oare ce povestesc alții despre noi. Dacă vine cineva, ne vizitează și după se duce de la noi, ce povestesc ei despre noi? Despre cei din Tesalonic, cei din Macedonia și Ahaia, îi povesteau lui Pavel că ei, biserica, așteaptă să vină Domnul Isus. În Biblie, învățătura despre a doua venire a Domnului Isus, despre ce că mirele vine să-și ia biserica, este foarte dezvoltată în Noul Testament. A început să fie dezvoltată chiar de însăși Domnul Isus. Domnul Isus vorbea ucenicilor și le spunea că eu vin. Și vreau să ne uităm. Haideți, fraților, Ioan 14. În Ioan 14, Domnul Iisus le spune ucenicilor că El revine. Ioan 14 cu 3. Ioan 14 cu 3. Dar putem să citim și începând cu versetul 1. Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce. Mă voi întoarce. Deci, Domnul Iisus vorbește despre locuri reale. El zice, eu mă duc la Tatăl, dar voi rămâneți aici. Dar eu mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Deci, prin urmare, revenirea Domnului Iisus ca să își ia pe ai săi și să-i ducă acolo unde este și El, este un eveniment iminent. Înțelegeți cuvântul iminent? Este un eveniment care nu poate să nu se întâmple. De exemplu, voi vă faceți plan să vă duceți până în oraș, să cumpărați coadă la sapă sau până la magazin. Și în timp ce tot planificând să vă duceți la magazin de materiale de construcție, să vă cumpărați coadă la sapă ca să prelucrați în grădină, vă iese ceva în cale.
Și imediat ziua aceea trece fără să mai ajungeți la magazin. Și evenimentul pe care voi l-ați planificat nu a mai avut loc. Evenimentul acesta despre care vorbește Domnul Iisus, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, este un eveniment care nu se poate să nu aibă loc. Pentru că dacă evenimentul acesta nu are loc sau nu va avea loc, atunci Apostolul Pavel spune, toată credința noastră este zădarnică. Prin urmare, avem de a face în versetul acesta cu un eveniment despre care vorbește nu matematicianii, nu oamenii de știință, nu astrologii, vorbește Iisus, Fiul Dumnezeului, viu, drept și adevărat. Și El spune că într-o zi mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Aceasta este astăzi cea mai frumoasă, minunată, plină de speranță promisiune. Dacă noi suntem biserica Lui. Amin. Răscumpărați prin sângele Lui însuși. Dacă noi suntem biserica, atunci ce spune versetul acesta trebuie să ne producă bucurie. El se întoarce, El vine să ne ia să fim cu El. Și am spus că vorbim despre mireasa care se pregătește să se întâlnească cu mirele. Iisus e mirele, biserica este mireasa și astăzi vorbim despre cum să ne pregătim ca să întâlnim pe Domnul. Mă gândesc că de ce oare Apostolul Pavel vorbește de cele mai multe ori în contrast și când vorbește despre venirea Domnului, neapărat de partea cealaltă vorbește despre lucrurile rele și murdare. De exemplu, în textul acesta spune că Iisus Hristos cel înviat, îl așteptăm din ceruri pe Fiul Său ca să ne scape de mânia viitoare. E frumos să vorbești, El revine, El se reîntoarce, El se întoarce să ne ia să fim cu El, dar există și partea a doua, că s-ar putea unii să nu meargă cu El. Adică evenimentul acesta care e real, că Iisus revine, mai duce cu El în spate un sac de adevăr. Și sacul de adevăr e că El își va lua doar mireasa. El își va lua doar pe cei care sunt ai Lui. Pentru că tot Domnul Iisus vorbește și spune că unii nu vor fi luați. El spune foarte clar, așa cum spune în Evanghelie că unii vor fi cu El, e atât de clar spune în Evanghelie că unii nu vor fi cu El. De aceea astăzi vreau să ne uităm la câteva texte și să înțelegem ce înseamnă să te pregătești. Ce înseamnă să te pregătești ca să te întâlnești cu Domnul Iisus. Haideți să ne uităm la câteva întrebări pe care le ridică Scriptura cu privire la cea de-a doua venire a Domnului. Vreau să citim împreună un text din Matei, capitolul 24, și în Matei, capitolul 24, se vorbește mult despre venirea Domnului Iisus. Dacă vă veți duce acasă, puteți să luați să citiți întreg textul, dar vreau doar să citim împreună câteva versete care prinde și versetul 51. Matei 24 și versetul 45 în jos, haideți să fie. Care este deci robul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slugilor sale ca să le dea hrană la vremea hotărâtă? Întrebarea asta. Ferice de robul acela pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa.
Adevărat vă spun că îl va pune peste toate averile sale, dar dacă este un rob rău, care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, dacă va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă și să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului acelui va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. Îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Expresia aceasta, plânsul și scrâșnirea dinților, vă e mai cunoscută? Din Biblie mă refer, da? O cunoașteți. Cine a vorbit despre ea? În afară de Iisus, a mai vorbit cineva? Nu. Deci Iisus ține monopolul asupra expresiei plânsul și scrâșnirea dinților. Înseamnă că știe Domnul Iisus ce știe. Știe El ce ne spune cu privire la ce ne avertizează. Dar cum vi se pare expresia îl va tăia în două? Îl va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Cine îl va tăia în două? Cine va face acțiunea aceasta? Domnul Iisus? Dumnezeu? Adică Domnul Iisus îl va tăia în două. Pe cine? Pe robul necredincios? Domnul Iisus, care a murit pe cruce, care a arătat dragostea sa deschizându-și brațele și strigând, veniți la mine? Domnul Iisus, care a fost provocat să se coboare de pe cruce și a rămas acolo, putea să coboare. El însuși cu gura lui a spus ucenicilor, credeți că nu aș putea să rog pe Tatăl meu să-mi pună la dispoziție o oaste întreagă, o armată întreagă? Dar pentru aceasta am venit, să împlinesc Scripturile. Pentru ce? Să ne răscumpere pe noi. Și El vorbește spunând că într-o zi va tăia în două și soarta lui va fi soarta fățarnicilor. Adică noi pe El îl așteptăm. Corect. Pe Iisus îl așteptăm. Noi suntem biserica și așteptăm să vină Domnul Iisus. Ce să facă cu noi? Am citit mai devreme în Ioan 14. Să ne ia și să ne ducă într-un loc. În care cer? El s-a referit la locul spunând așa, acolo unde sunt eu. Deci, există un loc despre care vorbește Domnul Iisus. Și locul acela noi îl numim Rai și îl scriem cu R mare. Pentru că așa ne-am învățat cultura, istoria, că când faci referire la un loc, la o localitate, scrii cu R mare, cu literă mare. Și când scriem Ialoveni, scriem cu I mare. De ce? Pentru că e o localitate geografică reală. Locul despre care vorbește Domnul Iisus se scrie cu toate literele mari. E locul unde e prezența lui, unde El e. Și El spune, eu mă întorc și să iau acolo unde sunt eu și pe cine? Să-mi iau mireasă, să iau pe ai mei. Dar tot El spune că mai există o acțiune pe care o face când vine. Și acțiunea aceasta sfârșește cu plânsul și scrâșnirea dinților. E încă un loc. E încă un loc. Noi îl numim iad. Iazul de foc. Și tot îl scriem cu literă mare. Și nu spun să-l scriem cu literă mică, să-l scriem cu literă mare, că e o localitate reală, e un loc real. Și Iisus vorbește despre aceasta și despre o acțiune. Dar cum poate mirele să facă acțiunea? Îl va tăia în două și soarta lui. Câtă mânie trebuie să aibă? Multă mânie, într-adevăr. Multă mânie. Și vreau să ne uităm astăzi prin contrast, așa cum am spus, Apostolul Pavel vorbește despre lucrurile frumoase, că Domnul Iisus vine și tot el spune că vine și mânia lui Dumnezeu. El spune pentru biserică va veni, ne va lua și tot el spune pentru nu biserică că va veni și se va răzbuna. Dar oamenii știau asta încă din Vechiul Testament despre mânia lui Dumnezeu. Și dacă ne uităm în Scriptură, în Isaia 13:9, de exemplu. În Isaia 13:9, uitați-vă ce spune evanghelistul Vechiului Testament Isaia. Iată, vine ziua Domnului, zi fără milă, adică noi, biserica, așteptăm să vină ziua Domnului. Amin? Amin. Sunt expresii în Biblie care vorbesc o predică întreagă. De exemplu, Emanuel,
Despre ce ne vorbește? Dumnezeu este cu noi. Maranata! Domnul nostru vine. Noi așteptăm să vină Domnul nostru. Cu bucurie așteptăm să vină. Dar uitați-vă că ziua Domnului va fi o zi fără milă. Zi de mânie și urgie aprinsă, care va preface tot pământul în pustiu și va nimici pe toți păcătoșii de pe el. E din Vechiul Testament și ar putea să ne străfulgere un gând. Poate asta s-a întâmplat. Nu, momentul în care tot pământul să fie prefăcut în pustiu și să fie nimiciți toți păcătoșii de pe el, nu s-a întâmplat. Încă se va întâmpla. Despre evenimentul acesta vorbește Apostolul Petru, 2 Petru 3:10. Exact descrierea aceasta o vedem în Noul Testament. Apostolul Petru, cel care a stat lângă Domnul Iisus, a auzit pe Domnul Iisus când a zis: eu mă duc și mă întorc să vă iau. A auzit pe Domnul Iisus când îi învăța și le spunea: fiți atenți, eu cu siguranță revin. Și dacă robul acela necredincios va rămâne necredincios, îl voi tăia în două cu ferestrăul și soarta lui va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Ziua Domnului, spune Apostolul Petru, însă va veni ca un hoț. În ziua aceea cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Iată textul din Isaia. Următorul verset. Deci fiindcă toate aceste lucruri au să se strice. Deci fiindcă toate aceste lucruri au să se întâmple. Deci într-o zi, pământul acesta pe care noi ne bazăm, pământul acesta de care noi ne ținem, pe care trăim, se va strica, va trece. O întrebare de la Petru. Ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Printr-o purtare sfântă și evlavioasă, ne dă și soluția, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor peri, trupurile cerești se vor topi de căldura focului, semnul întrebării. Asta e o întrebare bună. Și, Doamne, ajută-ne să înțelegem că există răspuns la ea. Deci, prin urmare, mirele pe care noi îl așteptăm, cu siguranță va veni. Evenimentul e un eveniment care nu poate să nu se întâmple. Iar oamenii vor avea parte de nimic altceva decât ce a spus Domnul Iisus. Ori va merge în locul cu El, ori în locul fără El. Iar lucrurile acestea sunt cunoscute pentru biserică, nu sunt noi. Le-ați mai auzit. Le auzim des. Dar e bine să luăm aminte și să vedem că există un pericol. Pericolul la care ne atrage atenția Domnul Iisus. Și el sună cam așa. În versetul 48 din Evanghelia după Matei, capitolul 24, Iisus spune că robul acela în inima lui zice. Ăsta e pericolul pentru biserică. De asta am ales azi, după ce am fost la congres 3 zile și m-am gândit personal la mine și m-am gândit, hai că împărtășesc astăzi și cu voi. Există un pericol foarte mare pentru biserică, pentru cel căruia i-a fost încredințat de către stăpân. Deci ăsta nu a fost un rob rău dintr-o dată, nu. A fost un rob bun. Dar cum a devenit un rob rău? Pentru că a zis ceva în inima lui. N-a auzit nimeni. Nici păstorul, nici soțul, nici soția, nici părinții, nici copiii. Dar el undeva în inima lui a copt o idee. A copt o convingere. Nimeni nu știa. Dar convingerea pe care a copt-o el în lăuntrul lui, care a fost? Stăpânul meu zăbovește să vină. Iar ceea ce a copt el în inima lui și și-a zis, era diferit
nu corespundea cu mărsul istoriei. Și acum aș vrea aici să facem un pic de pauză. Dacă vă veți uita acasă în tot textul acesta, veți vedea că cel chemat să fie rob nu era unul rău, nu era din cel mai rău. Era unul care putea fi numit ferice. Ferice de el că a fost chemat. Ferice de el că a fost prins. Ferice de el că a căpătat încredere de la stăpân. Ferice de el că a devenit robul stăpânului. Era ferice de el. Dar într-o zi, alături de toată istoria care era descrisă despre rob și despre ce le-a fost încredințat, în inima lui s-a dezvoltat o religie, o credință, ceva să creadă. El a început să dea o interpretare a lui cu privire la ce a avut în vedere stăpânul când a zis că vine. El a început să-și facă convingerile lui despre ce se va întâmpla și cum se va întâmpla. Și a zis, stăpânul meu zăbovește să vină. Ce observați în expresia aceasta? Pe ce și-a bazat el credința lui? Și-a bazat credința lui pe timp. Și a spus, eu am timp. Eu am timp, a zis el. Stăpânul meu nu vine. Nu vine de grabă, zăbovește, întârzie, nu vine. Și de aici s-a început catastrofa veșnică a lui. Pentru că în Apocalipsa vom vedea că chinurile despre care Domnul Iisus vorbește, plânsul și scrâșnirea dințelor, sunt însoțite de expresia și vor fi chinuiți zi și noapte în vecii vecilor. De aici se începe de la să-ți pui în inima ta ceva diferit de ceea ce spune Scriptura și să-ți bazezi viața ta pe timp, că mai ai timp, că mai reușești, că mai ai timp să corectezi, te duce la aceea să-ți pierzi veșnicia. Să-ți pierzi partea la făgăduința care a făcut-o el. Voi veni, vă voi lua cu mine și acolo unde sunt eu să fiți și voi. Robul ăsta își pierde veșnicia în vecii vecilor, zi și noapte, să fie chinuit, despărțit de Dumnezeu, pentru că într-o zi și-a zis în inima lui, stăpânul meu nu vine. De asta eu zic că e mare pericol să trăiești fără gândul că Iisus revine. Iar cei din Tesalonic erau vestiți prin asta. Oamenii s-au dus la ei și au spus, ăștia sunt obsedați. Ăștia stau și așteaptă venirea Domnului Iisus. Prin asta ei își făceau mărturie. Povestea lor erau că ei acolo așteaptă să vină Domnul Iisus. Trăiesc fiecare zi așteptând să vină Domnul Iisus. Robul a făcut greșeala să spună, stăpânul meu zăbovește să vină. Dar ziua Domnului vine și ea poate fi pentru noi, așa cum a spus Domnul Iisus, ziua în care mergi unde este El, sau poate fi ziua în care ești depărtat cu totul de Domnul. Depărtați-vă de la mine, plecați de la mine, a spus Domnul Iisus. Dacă crezi Evanghelia, trebuie să crezi și adevărul despre a doua venire a Domnului Iisus, așa cum crezi că ceea ce s-a întâmplat la Golgota a fost pentru tine. Dacă crezi Evanghelia și crezi că ceea ce s-a întâmplat la Golgota a fost pentru tine, atunci trebuie să crezi și că a doua venire a Domnului Iisus se va întâmpla tot ca să te prindă și pe tine. Cum te va prinde e întrebarea la care astăzi trebuie să te gândești. Fapte 1:11, Iisus se înalță la cer. Iisus pleacă și niște bărbați din cer vorbesc bărbaților galileieni. Dacă ne uităm un verset mai sus, frate Daniel, și cum stăteau ei cu ochii pironiți spre cer, pe când se suia el, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în alb
și le-au vorbit lor, bărbați galilieni. Deci niște bărbați îmbrăcați în alb, doi, vorbesc bărbaților galilieni care cine erau? Ucenicii. Erau aceiași ucenici la care Domnul Iisus le-a spus să nu vi se tulbure inima, eu vin, eu mă întorc? Erau aceiași ucenici, aceiași bărbați din Ioan 14? Da, aceiași erau. Și le pune întrebare, de ce stați și vă uitați spre cer? Acest Iisus, care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru, va veni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. Iisus ne-a avertizat că vor veni mulți în numele Lui. Și vor spune, iată acolo este Hristosul, iată acolo este Hristosul. Oamenii, bărbații din cer, spun bărbaților galilieni din Ioan 14 că acest Iisus, nu altul, Iisus care v-a spus vouă că revine, Iisus acesta care v-a spus vouă că se duce să pregătească un loc, ca acolo unde este El să fiți și voi. Iisus acesta care v-a avertizat că atunci când va veni El, va veni cu mânie puternică și ziua aceea va fi o zi de groază pentru cei care nu sunt împăcați cu El. Va tăia în două cu ferestrăul și soarta Lui va fi soarta fățarnicilor, ipocriților. Va fi aruncat în locul unde e plânsul și scrâșnirea dinților și vor fi chinuiți în vecii vecilor, zi și noapte. Acest Iisus care a murit pe cruce, pe care voi l-ați văzut, bărbați galilieni, le spun cei doi oameni îmbrăcați în alb. Acest Iisus care v-a spus, adu-ți mâna aici, Toma, bagă degetul în mână, uite aici în coastă, vino, pipăie și nu fii necredincios și credincios. Acest Iisus care dormea în josul corăbiei și l-ați trezit cu întrebarea, nu-ți pasă că perim? Și care a ridicat vocea și a oprit vântul și marea. Acest Iisus care ați trăit împreună cu El și ați văzut de la El toate lucrurile și toate învățătura, va veni în același fel cum l-ați văzut înălțându-se, cum l-ați văzut mergând la cer. Noi tot pe acest Iisus îl așteptăm. Noi mireasa Lui suntem, al acestui Iisus, care s-a înălțat la cer și va veni înapoi să ne ia. Pe care Iisus îl aștepți. Aici așa o întrebare și apoi vreau să înțelegem un adevăr. Iisus revine din cer. Iisus revine din cer. Am accentuat aceasta, revenim un pic mai târziu la ea, ce e legat de cer. Vreau să înțelegem un lucru, că Pavel, Petru și alți bărbați galilieni îl așteptau pe Domnul Iisus să vină chiar în generația în care trăiau ei. Apostolul Pavel a săvârșit o lucrare misionară de excepție. În Faptele Apostolilor ne sunt prezentate și cu titlul lăsate 3 călătorii misionare ale Apostolului Pavel. În 1 Tesaloniceni 4:15, Apostolul Pavel vorbește despre ei spunând, iată în adevăr ce vă spuneam prin cuvântul Domnului, noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului. Deci Apostolul Pavel le scrie celor din Tesaloniceni, de unde am citit primele versete, textul de la început, și le spune, referindu-se că ei cei vii vor rămâne în viață, dacă vor rămâne în viață până la venirea Domnului. Deci ei așteptau ca venirea Domnului Iisus să vină și în felul acesta trăiau. Apostolul Pavel, care a făcut călătoriile misionare, el aștepta ca Domnul Iisus să vină. Și mi-am scos mai multe referințe, dar nu o să trecem peste ele. Vreau să ne uităm și în 1 Corinteni 15:51. Aici Apostolul Pavel deschide o taină, un secret și le spune, iată vă spun o taină. După ce o spune, ea nu mai rămâne taină, ea nu mai e secret. Și spune, vă spun o taină, nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați.
Și Apostolul Pavel scria bisericilor la care scria el în lumina adevărului că venirea Domnului Iisus este foarte aproape. Că ei trăiau de parcă venirea Domnului Iisus trebuia să vină în viața lor. Noi îl așteptăm pe Domnul Iisus din cer. Ne-am uitat mai devreme că bărbații în alb au spus că Domnul Iisus va veni așa cum s-a dus. Din cer va veni, de sus va veni. Apostolul Pavel, cu ceilalți apostoli, cu prima biserică, cu biserica din secolul I, așteptau pe Domnul Iisus să vină din cer. Și versetele pe care le-am citit din Tesaloniceni 4:15 și acesta, dacă dezvoltați tot textul, veți vedea că ei trăiau așteptând ca Domnul Iisus să vină, să revină de sus. Așa a făcut Apostolul Pavel lucrarea misionară, așteptând ca Domnul Iisus să vină. De ce am accentuat că Domnul Iisus va veni din cer? Pentru că noi trăim într-o lume în care am fost avertizați de Domnul Iisus că vor veni multe învățături. Și sunt multe învățături care vorbesc despre că Domnul Iisus ar fi venit. Ne dau și dată și ani când Domnul Iisus ar fi venit. Dar noi, bazați pe cuvântul lui Dumnezeu, biserica, așteptăm ca El să vină din cer, să-L vedem așa cum L-au văzut ucenicii, așa cum descrie Apostolul Pavel, așa cum descrie Scriptura. Și acum vreau să vă provoc să mergeți acasă, să vă luați timp și să căutați în Scriptură descrierile, povestea, istoria viitoare despre care vorbește Biblia cu privire la venirea Domnului Iisus. Acum, robul acela despre care ne-am uitat în Matei 24 și a zis în inima lui, stăpânul nu vine. V-am spus mai devreme că e un pericol. De ce e un pericol? Pentru că dacă vă provoc să vă duceți acasă și să luați Biblia și să studiați, să vedeți ce vorbește Biblia despre ziua aceea când va veni, mă întreb, câți din noi vom face aceasta? Câți din noi ne vom lua o oră sau două, dar noi suntem biserica și îl așteptăm pe Domnul Iisus să vină. Noi suntem mireasa Lui și îl așteptăm să vină. Ești gata să-ți iei timp să studiezi, să vezi ce spune Biblia despre venirea Domnului Iisus. Din cer revine. Dar noi suntem foarte concentrați la cele pământești. Noi suntem foarte prinși de pământ, încât e ușor să vorbim că așteptăm pe mirele nostru să vină, dar e greu să ne adunăm puteri și forță, să luăm Biblia și să citim, să studiem, să vedem ce vrea să ne spună Biblia despre cel pe care noi îl așteptăm. Așa trăia Apostolul Pavel. Apostolul Pavel și biserica din primul secol trăiau așteptând să vină Domnul Iisus. Îi interesa aceasta. Vorbeau despre aceasta. Cei din Tesalonic au răspândit istorii despre ei. Alții au venit, i-au vizitat, s-au dus și au spus, cei din Tesalonic așteaptă să vină Domnul Iisus. Trăiesc aceasta. Dar ce făceau oare? Își vindeau oare casele, averele și spuneau nu mai vrem să facem nimic. Nu mai mergeau la servici. Nu se mai duceau la lucru, că spun la ce ne trebuie că vine Domnul Iisus în felul acesta și au răspândit ei istoria sau povestea lor, așa suna, despre că îl așteaptă pe Domnul Iisus. Nu așa, dar cum? Dar cum? Ce anume suna în povestea lor? Nu mai doreau să-și cumpere măgari, au vândut măgari, au vândut căruțele, au vândut instrumentele cu care își prelucrau pământurile, au vândut casele. Ce făceau cei din Tesalonic? Cum suna povestea lor? De Apostolul Pavel îi laudă. Apostolul Pavel le spune că
așa sau celelalte învățături pe care le dă Apostolul Pavel lor. Cum așteptau cei din Tesalonic să vină Domnul Iisus? Haideți să ne uităm la Evrei 2:3. În Evrei, capitolul 2, versetul 3, se pune o întrebare. Cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare, care după ce a fost vestită întâi de Domnul, ne-a fost adeverită de cei ce au auzit-o? Și vreau să ne uităm la Romani 1:18 până la 20. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu și împotriva oricărei nelegiuiri a oamenilor care înnădușă adevărul în nelegiuirea lor. Fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei, căci le-a fost arătat de Dumnezeu. În adevăr, însușirile nevăzute ale Lui, puterea Lui veșnică și dumnezeirea Lui se văd lămurit de la facerea lumii, când te uiți cu băgare de seamă la ele în lucrurile făcute de El, așa că nu se pot dezvinovăți. Am citit textele acestea două ca să încerc să atragem atenția la ceva. În versetul 18 apare expresia că mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva celor care înnădușă adevărul în nelegiuirea lor. Iar sfârșitul versetului 20 de aici spune că nu se pot dezvinovăți. Iar Evrei 2:3 pune o întrebare că cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători de o mântuire mare. Iar undeva versetele vecine vorbesc că a fost un mesaj din cer dat. S-a vorbit ceva și spune dacă mesajul dat de îngeri din cer Dumnezeu nu l-a lăsat fără ca să fie pedepsit, cu cât mai mult va fi o pedeapsă pentru noi, cărora ne-a fost vorbit prin Domnul Iisus. Vreau să vă aduc aminte despre un bărbat pe care îl chema Zaharia. Și într-o zi l-a ajuns vremea, a căzut sorțul să fie el preotul care va aduce în anul acela jertfă de ispășire. Și a intrat în Sfânta Sfintelor să tămâieze. Poporul aștepta afară, iar Zaharia zăbovea să iasă de acolo. Și oamenii așteptau și au înțeles că după plan, după protocol, deja e timpul Zaharia să iasă și el nu mai ieșea de acolo. La un moment dat Zaharia iese și spune Biblia, le face semn cu mâna. Și ei au priceput că Zaharia avusese o vedenie. Ce vedenie avusese acolo Zaharia? Venise îngerul care? Gabriel, și îi spusese ceva lui Zaharia. Și Zaharia nu a crezut. Iar îngerul îi spune așa, pentru că n-ai crezut cuvintele mele. Ale cui? Dar îngerul Gabriel spune, eu sunt Gabriel, care stau înaintea lui Dumnezeu. Și pentru că n-ai crezut cuvintele mele, vei rămâne mut. Și Zaharia a rămas mut, pentru că nu a crezut cuvintele lui Gabriel, îngerului. Dar îngerul aducea a cui cuvinte? Înaintea căruia stătea. Cuvântul lui Dumnezeu ne mai spune că într-o vreme potrivită, îngerul Gabriel a fost trimis la o fecioară logodită cu un bărbat. Numele bărbatului era Iosif. Și el vine și îi aduce mesajul, iar reacția Mariei este, iată, roaba Domnului, facă-mi se după cuvintele tale.
Vreau să ne gândim la mesajul Scripturii și la reacția de credință care a avut-o Maria și la reacția de necredință care a avut-o Zaharia. Vreau să ne gândim la textul care ne spune că noi nu vom avea nicio scuză, nu se vor putea dezvinovăți, nu vom avea nicio dezvinovățire. Și asta e un lucru sensibil, care este adevărat pentru biserică, pentru mireasă. De la noi se cere credință, să credem și nu vom avea nicio dezvinovățire. Dezvinovățire în ce? Dezvinovățire în necredință, dezvinovățire în argumente, nu vom avea nimic. Apostolul Pavel când vorbește despre ce că va veni Domnul Iisus și spune bisericii că într-o zi lucrarea fiecăruia va fi trecută prin foc. Ziua aceea Domnului va scoate toate lucrurile la iveală. Ce s-a vorbit pe ascuns se va striga de pe acoperiș, va fi judecata lui Dumnezeu. Iar cu rațiunea gândindu-ne spunem ce fel de judecată și cât va dura ea. Eu mergeam cu mașina mea într-o zi și am trecut de la Bardar spre Hâncești. Sunt drumuri cunoscute și sunt câteva curbe acolo. Și într-o curbă am intrat cu viteză nepotrivită, probabil, și mașina și-a pierdut aderența la sol și a început să se comporte cum vrea ea. În sensul că nu conta în ce direcție îi spuneau să meargă, ea mergea unde vrea ea. Și m-am învârtit de câteva ori. Acum eu mulțumesc Domnului că nu venea nimeni din față și am avut spațiu mai larg să mă plimb, să mă învârt. Și în câteva secunde, atunci mi-a venit toată viața, mi-a trecut prin ochi. Și atunci m-am gândit că judecata lui Dumnezeu e scurtă. Nu trebuie într-o secundă, am știut toate. Într-o secundă, nu secundă, în momentul când a început mașina să facă, am simțit că toată judecata. Și m-am gândit, de multe ori ne gândim că judecata lui Dumnezeu va fi ani, că să-l judece pe unul, apoi pe altul, pe altul, pe altul. E scurtă, e o mime de secundă. Nu ai nicio dezvinovățire. Am știut în acel moment totul. Nu-mi trebuia argumente să-mi argumenteze cineva sau să argumentez eu, să aduc argumente. Nu, într-o secundă. Așa e judecata lui Dumnezeu. Acum mașina s-a oprit, că vedeți că sunt în viață. Mi-am continuat drumul, am venit înapoi acasă, am mai mers de multe ori pe acolo. De una zi povesteam lui fratele Vecislav, iată, în curba aceasta eu am zburat pe drum. Dar spun aceasta ca să înțelegem că înaintea lui Dumnezeu prea multe argumente nu vom avea. Și nu vom putea să ne dezvinovățim. Și dacă voi ați trecut prin momente de acestea, vă știți că imediat e clar totul, într-o mime de secundă. E judecată, tu pricepi toate, ți se pune totul înainte și înțelegi toate. Știi exact unde te duci în miimea aceea de secundă. Știi exact ce ai de făcut. Știi exact ce nu trebuia să faci. Realitatea despre care vorbește Scriptura, cuvântul lui Dumnezeu, e că noi avem un mesaj primit de la Domnul Iisus și nu vom putea scăpa dacă stăm nepăsători față de mesajul Lui. De multe ori dezvoltăm în inima noastră o zicală, așa cum a făcut-o robul acela. Iar zicala sună, ce va fi cu toți, va fi și cu mine. E încă o prostie pe care o poți face. Robul acela rău și-a zis, stăpânul meu zăbovește să vină. S-a jucat cu venirea Domnului și l-a costat rău. Iisus spune care va fi soarta lui. Soarta lui va fi tăierea în două.
Soarta va fi grea dacă ți-o lași să ți-o decidă toți. Să spui ce va fi cu toți, o mulțime de oameni, ce va fi cu ei, va fi și cu mine. Nu, e o prostie să spui aceasta. E o prostie să spui aceasta. Mai bine să te duci la Hristos și să spui, Doamne, vreau să fie cu mine ce ai spus Tu, nu ce ai spus alții. Diavolul, potrivnicul nostru, nu doarme, dă târcoale ca un leu și a băgat lumea în amorțire spirituală și oamenii încearcă să creadă că pot cumva altfel. Nu, versetul spunea aici, cum vom scăpa dacă stăm nepăsători? Nepăsarea. Acesta e ultimul lucru despre care vreau să vorbim. Nepăsarea va duce mireasa departe de mire. Nepăsarea duce mireasa departe de mire. Robul rău din Matei a fost nepăsător față de ce i s-a spus și a dezvoltat în inima lui o nepăsare, iar aceasta l-a costat soarta și Iisus a spus, soarta lui va fi soarta celor care au de-a face cu plânsul și scrâșnirea dinților. Epistola către evrei întreabă retoric, vom scăpa noi oare dacă stăm nepăsători? Despre aceasta am spus că vorbim în ziua aceasta, așteptând mirile, așteptând pe Domnul Iisus. Iar nepăsarea este contrapartida. Să nu aștepți, să stai nepăsători, să te înșeli, să te dezvolți în inima ta. Am văzut oameni care așteaptă mai mult să vină Antichristul decât așteaptă să vină Hristos. Am văzut oameni care își dezvoltă mai multă așteptare să vadă semnele decât să-L aștepte pe Hristos. Cum trebuie să trăiască biserica? Așteptând mirile. Dar cum trăiesc eu așteptând mirile? Dacă vreți să ne uităm în Romani 2 cu 17 până la 24, acest text, Romani 2 cu 17. Tu, care te numești iudeu, care te rezemi pe o lege, care te lauzi cu Dumnezeul tău, care cunoști voia Lui, care știi să faci deosebire între lucruri, pentru că ești învățat de lege. V-ai cunoscut expresiile acestea? Încă mai sus, frate Daniel. Tu care te numești iudeu, haideți să-l aplicăm la viața noastră. Noi care ne numim creștini, care ne lăudăm și ne rezemăm pe Biblie, care ne lăudăm cu Dumnezeul nostru. Dar pune-o la tine personal, tu care ești creștin, care te rezemi cu Biblia, pe Biblie, care te lauzi cu Dumnezeul tău, tu care cunoști voia Lui, care știi să faci deosebire între lucruri, pentru că ești învățat de Biblie. E despre noi, nu? E despre noi, dar următorul verset spune, tu care te măgulești că ești călăuza orbilor, lumina celor ce sunt în întuneric, face parte din primele. Povățuitorul celor fără minte, învățătorul celor neștiutori, pentru că în lege ai dreptarul cunoștinței depline și al adevărului. E parcă despre noi. Tu, deci, care înveți pe alții, pe tine însuți, nu te înveți. Tu care propovăduiești să nu furi, furi. Tu care zici să nu preacurvești, preacurvești. Tu căruia ți-e scârbă de idoli, le jertvești templele? Tu care te fălești cu legea, ne cinstești pe Dumnezeu prin călcarea acestei legi? Căci din pricina voastră este hulit numele lui Dumnezeu între neamuri, după cum este scris. Acum, textul acesta este scris unei biserici dintre neamuri, nu e scris evreilor. Dar Apostolul Pavel dezvoltă acolo, prin contrast, învățătura despre iudeilor care credeau și predicau ceva și spuneau și vrea să arate că bisericile dintre neamuri să nu calce cumva pe urmele lor. Că în Hristos Iisus noi avem o chemare și chemarea noastră e care? Să-L așteptăm, să trăim ca și El. Dar vreau să atragem atenția aici la o expresie pe care o ia Apostolul Pavel și o spune bisericii din Roma, spunând că din cauza lor, din cauza iudeilor, numele lui Dumnezeu este hulit printre neamuri. Și vreau să vă întreb, dacă ați putea să mă ajutați, ce înseamnă
din pricina voastră este hulit numele lui Dumnezeu între neamuri. Asta ca să ne mai trezim un pic. Ne apropiem imediat de sfârșit, am spus că este ultimul lucru, nepăsarea despre care vorbim, de aceea vreau să ne uităm la textul acesta și să înțelegem că nepăsarea nu face rău numai mie, dar și vouă. Dacă nepăsarea mea nu-mi face rău numai mie, dar și vouă. Nepăsarea noastră a bisericii nu ne face rău numai nouă, dar și altora. La congres, fratele Victor, episcopul, a spus că sunt 3 opțiuni în istorie pe care noi le trăim. Ușa este deschisă și noi putem să ne uităm la ușa care este deschisă și să nu facem nimic, să stăm că nouă ne e bine aici. Să vezi, de exemplu, ușa deschisă, nu mă refer la ușa la biserică, la ușile spirituale. A doua opțiune este să vezi ușa deschisă, să ajungi în ușă și să te blochezi acolo. Și Domnul Iisus vorbea oamenilor din vremea lui, spunând că voi v-ați băgat în ușă, nici voi nu mergeți mai departe, nici pe cei ce ar vrea să intre prin ușă, nu-i lăsați să intre, ați blocat ușa. Și o altă opțiune este ca tu să treci prin ușă, să te folosești de ocazie și să treci prin ușă. Eu aș vrea să folosesc exemplul acesta pe care l-a spus fratele Victor și să spun că nepăsarea este primele din 2 opțiuni. Una, tu te uiți că este ușa deschisă, dar nu-ți pasă. Și opțiunea a doua, tu vezi o ușă deschisă, de exemplu, să vestești Evanghelia, dar tu te-ai folosit de ea, că ai auzit Evanghelia, dar mai departe nu faci nimic. Te-ai blocat în ușă și nu mai spui altora. Aș vrea să vedem că noi, biserica, în paralelă cu ei, iudeii de atunci, trebuie să fim atenți la ce se întâmplă din pricina noastră. Deci, noi îl așteptăm pe Domnul Iisus, suntem biserica. Pericolul în momentul când îl așteptăm pe Domnul Iisus este ca să-ți faci o părere în inima ta greșită despre venirea Domnului. Exemplu, textul din Matei. Nepăsarea îți face rău ție că te duce în categoria oamenilor care vor vedea mânia mielului și nepăsarea face rău altora că nu pot cel puțin măcar ei să audă Evanghelia. Și în concluzie aș vrea să ne gândim la cuvântul Maranata. Domnul Iisus vine. Ei, dacă Domnul Iisus vine și dacă noi credem aceasta așa cum credem că pe cruce la Golgota s-a plătit păcatul nostru, atunci ar trebui în fiecare zi să ne luptăm cu nepăsarea și să nu cumva să cădem sub textul acesta descris de Pavel bisericii din Romani. Începând cu versetul 17. Să credem, să spunem, să afirmăm, să știm foarte bine ce trebuie, ce nu trebuie, să spunem și altora, să scriem și acolo frumos cele 10 porunci, să le cunoaștem, dar viața noastră să fie trăită altfel, fără să așteptăm pe Domnul Iisus. Acum, la sfârșit, doar versetul din Faptele Apostolilor, capitolul 1, în care Domnul Iisus le spune ucenicilor, lăsându-i să aștepte să revină El, lăsându-i să aștepte promisiunea pe care le-a dat-o El că va veni Duhul Sfânt, le spune că chemarea lor este să fie în așteptare activă. Iar așteptarea activă, Domnul Iisus o descrie în felul următor. Îmi veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile
pământului. Pune, frate Daniel, te rog înapoi versetul din Romani. Deci Domnul Iisus le spune că așteptarea voastră trebuie să arate așa: voi veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Iar versetul acesta vorbește despre cum trebuie să arate mărturia noastră. Mărturia noastră printre neamuri trebuie să arate fără cuvântul hulit. Din pricina voastră, numele lui Dumnezeu să fie vestit între neamuri. Sunt două opțiuni: biserică sau nu biserică. Sunt două opțiuni. Domnul Iisus vine, cu siguranță vine. Ori mergi în locul unde este El, ori în locul unde e plânsul și scrâșnirea dinților. Sunt două opțiuni. Tu ori îl aștepți pe Domnul Iisus, ori nu îl aștepți pe Domnul Iisus. Stai în nepăsare. Sunt două opțiuni. Din pricina noastră, numele Domnului printre neamuri ori este hulit, ori este mărturisit. Doamne, ajută-ne să trăim așa cum a spus Domnul Iisus. În Iudeea noastră, în Samaria noastră și până la marginile pământului, numele Domnului să fie mărturisit. Așa că vreau să îl așteptăm pe Domnul Iisus activi fiind în lucrarea de Evanghelie. Împărtășește și altora, e scris deasupra ușii noastre. Mulțumesc pentru răbdare, Domnul să vă binecuvinteze.